Спасибо, господин министр. У меня просто имеется на руках приказ министерства и петиция, жалоба от родителей по этому поводу. Очень надеюсь, что не доведете до исполнения такие меры, которые ранят психологически детей, и впоследствии они не сдают экзамены. Вы сегодня говорили о дебюрократизации образовательного процесса, но, господин министр, хочу вам сказать, что учителя жалуются. Система СИМИ не работает. Все педагоги, школы, образовательные учреждения заполняют эту систему вручную, плюс дополнительно получают кучу таблиц, которые также нужно заполнить. И я хочу задать вопрос, когда она полноценно заработает, чем облегчить труд учителя, потому что учителя должны готовиться к занятиям, приходить в школу бодрыми и заниматься воспитательным и образовательным процессом, а не бюрократией. 100% susținem, am zis și noi o să repetăm, profesorii trebuie să aibă timp pentru copii și să nu fie ocupați cu hârtiile. Deja, ceea ce ține de SIME, problemele sunt în remediere, noi o să mai îmbunătățim sistemul anul viitor, avem și resurse. De altfel, anul acesta, prima dată, am permis școlilor să renunțe total la catalogul pe hârtie și avem, cred că, aproximativ 100 de instituții de învățământ care au făcut acest pas și nu doar din Chișinău. Deci folosesc catalogul electronic, fără ca să mai existe catalog pe hârtie. Odată în an extrag datele, le arhivează, ele se păstrează, dar de principiu nu mai au nevoie de catalog pe hârtie, pentru că până acum se dublau lucrurile și era o povară adițională, deci asta este în trecut. În al doilea rând, da, o să operăm modificări în SIME anul viitor, să mai simplificăm și spuneam, săptămâna viitoare, luni, anunțăm primul pachet pe debirocratizare. 1. O să punem pe pauză, moratoriu, ca în cazul companiilor. Noi cu dumneavoastră mai multe moratorii am pus la verificarea și controlul companiilor, spunem moratoriu pe controlul școlilor. Pentru că la moment aceste verificări sunt formale, se verifică dacă sunt hârtiile necesare în instituții sau nu, nu se atrage atenția la calitate, nu există observarea procesului didactic în școală nemijlocit și nu produc anumite rezultate tangibile, obligă școlile să scaneze o grămadă de documente, să le transmită, e o povară birocratică enormă. De asta noi spunem moratoriu și o să revizuim procesul de evaluare externă. Și în al doilea rând, o să reducem din lista de acte care sunt obligatorii în instituții. Vă invităm să urmăriți conferința de luni la orele 12 și să descoperiți pe deplin care sunt primii pași care îi facem din pachetul de debirocratizare. Adițional, spuneam, proiectarea de lungă durată o să o facă ministerul și o să o punem pe pagina ministerului, oricine se poate să o acceseze, să nu mai trebuiască să o facă de sine stătător decât dacă vor, și anul viitor mergem și spre proiectarea zilnică, care la fel ministerul face planul lecțiilor. Vreți, folosiți-l, nu pierdeți timpul inventând bicicleta. Dacă nu doriți, dacă doriți să fiți creativi, să faceți ceva diferit, aveți ocazia să o faceți, dar venim în întâmpinarea cu oferirea acestor materiale pentru toți. Așa că debirocratizarea pentru noi este o mare preocupare, noi cunoaștem această povară și o să facem tot posibilul să o reducem la maxim. Mulțumesc.